Bonjour! Bine ai venit sau bine te-am regăsit! Astăzi vei învăța cum se exprimă cazul genitiv în franceză. Substantivul, cazul genitiv. Dacă vrei să fii anunțat de fiecare dată când postez un nou videoclip, abonează-te la canalul meu apăsând butonul Subscribe. Cazul genitiv. Răspunde la întrebările al cui, a cui, ai cui, ale cui. Ca și recomandare, te rog să urmărești și clipul anterior, intitulat Articol hotărât și Articol nehotărât, clip pe care îl regăsești în playlistul Gramatică franceză. Cazul genitiv se exprimă cu prepoziția de. Vom avea astfel singular, plural, masculin. Prepoziția de se contractă cu articolul hotărât le și devine du. Vom spune astfel le chien, câinele, du garçon, băiatului. Le chien du garçon, câinele băiatului. La plural, prepoziția de se contractă cu articolul hotărât le și va deveni de. Les chiens, câinii, de garçon. Les chiens de garçon, câinii băieților. La feminin, prepoziția de cu articolul hotărât la nu se schimbă. Vom avea astfel le chat, pisica, de la fille, le chat de la fille, pisica fetei. Plural, prepoziția de se contractă cu articolul hotărât le și va deveni de. Les chats de filles, pisicile fetelor. Ca și observație, nu confundați articolul contractat de cu articolul nehotărât de. Niște, de fi, niște fete, les chats de filles, pisicile fetelor. Dacă substantivele de genul masculin sau feminin încep cu o vocală sau cu H mut, genitivul se exprimă cu de cu apostrof. De exemplu, cuvinte care încep cu vocală. Le chien, câinele, le chien de l'enfant, câinele copilului. Enfant, e, este vocală. Un alt exemplu, le chien de l'ami, câinele prietenei. A este vocală. Cuvinte care încep cu H mut. Le chien, câinele, de l'homme, bărbatului. H nu se pronunță, este H mut. Le chien de l'homme, câinele bărbatului. Dacă substantivul nu are articol, se menționează doar prepoziția de. De exemplu, le chien, câinele, de Michel, le chien de Michel, câinele lui Mihai. Sau, le chien, câinele, de Marie, câinele Mariei, le chien de Marie. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați subscribe, like și share. Vă aștept și la lecția următoare. Merci! Au revoir!